Bună ziua, lume! Mă numesc Augustin și sunt aici cu homie Mihai. Ne vom juca astăzi Little Fighter. Salut! Să începem, ne facem setările ca tot omul. Deci, Așa, asta. ok, mersi. Asta Ok. am mele făcute și Game Start! Dacă vreți, vă las jocul în descriere, bă! Vă dați seama ce bonus. Nu, că nu o să las. Nu, stai că până se încarcă. Nu vedem. Dacă nu se uită nimeni, măcar ne prostim așa. Mi-a venit o idee. Să punem pauză până se încarcă, nu-mi crezi? Ne vedem în 10 minute. No, gata, o trecut cele 10 minute. Da, mersi. Stai, bă. Dai tu. Așa. Bun. Hopa, dropa. Adevărat. Hai, bă, pe random. Nu vreau cu asta. Vrei cu ăla? Eu mă pun pe random. Ah, bun. Ăla îmi place mult mie. 0 player fight. De fight. Atât. Iai. Fii atent, vine către tine The Donkey. Fii pregătit. Și am sabia vieții. Treci aici. Te cârpezi de nu te vezi. Treci, mă. Bă, am spus să treci. Atât. Adevărat. Te bițuie. Poți să stai. La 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 la. Da, Augustin, să te las acolo te jocul. Ce-am luat. Da, Adevărat. ăsta cu siguranță nu e un joc bubuit de către Mihai. Știam făcut, fraiere. Ha, cea. Deloc nu-i bubuit jocul. E foarte buguit. Da, asta e numai joc din ăla de prosteală, încă n-am ajuns la chestiile serioase. La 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 la. Adevărat. Nu, mă, am luat bumerangul din greșeală. Bumerang, bing, bang. Oi, sucuri. Știi că poți să-ți dai viață, nu? Bă, tu cu de alea. Au. Asta o dă. Haha. Ioi. Stai că vin eu, că de Hai, tine mă, ești șmecheră. ciugulitele. Ioi. Ha, ciung. Ciung, da, firar. La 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 la. Bă, nu-ți dă viață, Haha, mă. hai să te văd acum. Cine ești șmecher? Eu. Ia, mi-a dat la ficăței. Ți-am spus că eu șmecher. Am luat foc. Bă, mi-a oprit ficățelul. Bă, iarăși mi-a oprit ficățelul. Păi nu vezi ce mișcare am? Eu mă mișc într-o parte și dau în alta. Vai de capul meu. Ia, că vine. Nu vreau să mor. Oh, Mai adevărat. păcălit. Ce mișcări. Mihai trișează. Ia câtă viață mai are, hai să-l omorâm. Oh, nu, vine cu lopișca după mine. Bă, am crezut că o iau eu. Așa de fericită ar fi fost. Bunica Dorothy, lasă-mă să iau. Nu vrei? Hai, da. Ai. Ioi. Bă, te-ai apărat de cea mai bună. Cea mai bună tehnică jiu-jitsu. Cea mai bună tehnică jiu-jitsu. Flacăra lui Micu Salam. Flacără lui pastă. Hai că te fac așa. Hai că păstrezi distanța, mă, Fraie. Ce ai zis? Ai zis că-s gras? Păi, ia electroșocul. Manu. Te-am făcut. Bun meci. Vai, ce te văd. Ce, nu te joci cu Aladin din Bostane? Ce avem noi aici? Mișcări. Fii atent ce am aici pentru. Adevărat. Hai că nu mă mai prostesc. Adevărat. Uite ce am văzut. Nu vezi ce picioare am.
Asta ce face la atacuri? Oh, și-ai murit. Bine. Vreau să-mi dau reset la meu. Hai să-ți dai reset. Dar pune și tu random, mă. No, bine, hai, random e mai amuzant, așa. Așa, oricum nu le știu mișcările, așa bine. Oh, ce mult. Oh, ai Stickman-ul, nebunule. Adevărat. Te-ai pus cu mine? Ce ai zis? Adevărat. Bă, adevăratule. Suna ieri, domnul. Știi, ar fi fain dacă ai venit jos, să nu stai tot acolo. Ha, ha, cred că mă fac. Pingaringa. Oh, ce mișcare, ți-a plăcut și mi-a arătat. Adevărat. Jocul ăsta e... Ce, mă, tu vrei să mă faci? Bă, eu ți-a zis, mă, nimeni nu-l face pe maestru Jujitsu. Jujitsu Kalemițu. Adevărat. Treci, mă, dacă nu am mișcare să-ți dau că mor. Nu! Fugiți de sticlă. Vezi că am grenada la îndemână? Ai ce ai? Oh, Ai ce ai? ce? Mă disperă deja. Ia că te fac cu stickman-ul. Adevărat, adevărat, adevărat. Ia, bă, nu-mi vine să cred că nu ți-am pălit mișcarea. Adevărat, eu ce era. Hai să te vă, mă, moșimă. Bă, nu-mi vine să cred că... Și l-a făcut. A, dar n-ai dat reset. Ah, special. Cred, pe mine nu mă poți face, nu vezi ce rapid sunt cel mai tare. Eu sunt cel mai rapid, mă. Bazin! Hai, vino. Ți-o luat valul. Mă disperă mișcarea aia. Nu Păi pot și- să-ți dau nici o mișcare. Păi și dacă îmi dai o mișcare mă bați, mi se pare cinstit. Hai, frere. Oh, nu. Oh, nu. M-a făcut. Adevărat. Maestru, Bă, nu-mi vine să cred că acum mers toate când am apucat să o dau. chiar credeai că ți-o las, mă? Chiar așa bun mă crezi? Oh. Hai să dansă. A, mai creai că mă faci. Adevărat. Să știi că am crezut că ce fac. Numai să-ți dau una așa. Grenade! Ai, mă, dai reset să mai fac stickman. Asta e. Bun, dai fain. Eu, ce mi-e frică. Bă, Stai că mă știu pe ăștia care se bat de aproape. dar tot se bat de aproape. Sau ce ți-ai dat, jajunche? Ui, muy bien, no. Ai, zici că ești dând mai sus cu singurul. Hai bă, că noi nu mai putem filma numai un minut. De ce? Că maxim e 10. Adevărat, adică am uitat să setez. E prost ce -s. Hai să fie asta ultimul meci. No, hai să-l facem. Buia! No, am vrut să zic buia și să te omor. Nu. Bă, te-ai reflectat? Bă. Oh, credeai că nu știu? Am păstrat totul pentru final. Dar asta No, a bine, fost. lume, asta a fost Little Fighter 2.5. Spuneți-ne în comentarii dacă vreți mai multe și o să vă aduc. Dacă vreți jocul, să spuneți. Da, vă dăm link în comentarii când suntem răi. No, bine, cam asta a fost. No, hai, pa! Adio.